Administrația Lungu a pus în sfârșit borna pentru lungul drum către un teatru profesionist la Suceava. Consilierii locali au votat în unanimitate înființarea Teatrului Matei Vișniec la Suceava. O decizie rapidă asumată, însă care deschide calea spre scena unde se vor devoala toate mecanismele complicate ce trebuie puse în mișcare până la primul gong. Pe hârtie, Suceava are teatru. Acesta, la inițiativa primarului Ion Lungu, va purta numele cunoscutului dramaturg Matei Vișniec. Mai mult, există și clădirea care va adăposti instituția nou înființată. Consilierii locali au dat și un director interimar teatrului, în persoana doamnei Carmen Steiciuc, președinte al Societății Scriitorilor Bucovineni și poet. Propunerea a venit tot din partea primarului Ion Lungu. Am, în primul rând, acordul maestrului și ați văzut și dumneavoastră că în acordul care ne-a dat ne face o serie întreagă de sugestii. Sugestii corecte, sugestii pertinente de care vom ține seama. Eu zic că astăzi putem pune bazele unei școli teatrale aici în municipiul Suceava. Vreau să vă anunț aici public că, sigur, ne consultăm. Eu, propunerea mea pentru directorul interimar până să dăm un examen este persoana Carmen Veronica Steiciuc. Este o doamnă care cunoaște teatrul, este o doamnă care are o relație foarte bună cu maestrul Matei Vișniec. Și maestru ne-a asigurat că ne dă tot concursul în continuare să facem o școală sănătoasă de teatru la Suceava. Inițiativa a fost salutată și susținută de toți consilierii locali, care au votat în unanimitate proiectul prin care se pun bazele Teatrului Suceven. Drept urmare, tradiționalist, primarul Lungu a dorit să atragă și ajutorul divinității asupra celor care vor construi teatrul din temelii ca instituție la Suceava. Da, vă mulțumesc foarte mult! O cruce mare, așa, Doamne, ajută să avem un teatru profesionist la Suceava! Mulțumesc! Teatrul Matei Vișniec din Suceava va fi complet funcțional de anul viitor, când va avea și un buget propriu asigurat de la bugetul local al municipiului reședințe de județ, cât și din încasările proprii generate de evenimentele pe care le va organiza. Sediul Teatrului Municipal Matei Vișniec va fi în clădirea Centrului Cultural Bucovina, care urmează să fie dat în folosință în 2 sau 3 săptămâni.